Bună dimineața tuturor, bine ne revedem la o nouă conferință de presă organizată astăzi, întrucât ieri am fost la București pentru a afla ultimele noutăți legate de bugetul pe anul acesta. Din păcate, așa cum știți și dumneavoastră, s-a întârziat foarte mult cu acest buget, a fost adus în Parlament cu o întârziere de circa 3 luni. Se pare că există elemente ale unei excepții de neconstituționalitate invocată de președintele Iohannis și așteptăm ca în perioada imediat următoare Curtea Constituțională să se pronunțe asupra acestei excepții. Efectul negativ, practic, pentru toate primăriile, implicit și pentru primăria municipiului Roman, va fi întârzierea demarării tuturor investițiilor din bugetul local. Practic, noi eram pregătiți, dacă bugetul era aprobat la timp în Parlament, să urgentăm cât de cât procedura noastră de dezbatere publică pe marginea bugetului. Așa cum știți, noi încă din luna ianuarie am făcut aceste dezbateri privind investițiile pe care le dorim la nivelul municipiului Roman și trebuie să recunosc că forma de buget, chiar dacă încă nu ne-au fost comunicate în mod explicit sumele care vor fi alocate primăriei municipiului Roman, la fel cum s-a făcut în anii trecuți, practic prin legea bugetului de stat erau indicate clar sumele care revin autorităților publice locale. În acest an s-a repartizat totul la comun, la nivel de județ și nu putem ști cu precizie sumele care ne vor fi date. Știm însă ce cheltuieli suplimentare avem și aici vorbim despre plata indemnizațiilor persoanelor cu handicap și a salariilor asistenților personal, sume care cu majorările salariului minim de la începutul acestui an și cu obligativitatea acordării voucherilor de vacanță și a indemnizației de hrană vor pune o presiune suplimentară destul de semnificativă pe bugetul primăriei municipiului Roman. Singurele lucruri pe care le putem face este să așteptăm ca vremea să ne permită reluarea lucrărilor pentru care avem contracte multianuale încheiate și din discuțiile pe care le-am avut cu colegii mei vom încerca ca de săptămâna viitoare, practic de pe 4 martie, să reluăm lucrările la parcarea din piața Roman-Vodă, să finalizăm trotuarul și de asemenea vom încerca și în zonele în care am reabilitat covor asfaltic străzile să începem ridicarea la cotă a acestor străzi, a căminelor, astfel încât să profităm de această vreme care este încă capricioasă și nu permite demararea și a tuturor celorlalte lucrări pe care le avem deja începute din anii trecuți. E o perioadă în care se lucrează la actualizarea devizelor generale. Așa cum bine știți și dumneavoastră, Ordonanța 114 generează cheltuieli suplimentare care vor fi tot în sarcina primăriilor, implicit a primăriei municipiului Roman. Majorarea salariilor din construcții va afecta bugetele locale, întrucât inclusiv proiectele cu finanțare de la Ministerul Dezvoltării Regionale prin PNDL nu vor primi finanțare de la Ministerul Dezvoltării decât în limita contractului semnat, toate celelalte cheltuieli suplimentare fiind în sarcina primăriilor. Practic, iată o presiune suplimentară pe buget. Totuși, ca să pornim și într-o notă optimistă această săptămână, vreau să vă informez că mâine, miercuri, 27 februarie, începând cu ora 11, va avea loc predarea amplasamentului pentru construcția blocului de locuințe pentru specialiști în sănătate în cartierul ANL de pe strada Moldovei, acolo unde sperăm ca undeva pe la jumătatea lunii martie să înceapă efectiv lucrările de construire
acestui bloc pentru specialiști. Vreau să vă reamintesc că noi avem documentații depuse la ANL pentru construirea unui bloc pentru specialiști în sănătate, care iată deja a primit finanțare, un bloc pentru specialiști în învățământ, două blocuri pentru locuințe de serviciu, practic cele patru blocuri care au fost depuse sunt în concordanță cu programul de guvernare și în mod normal ar fi trebuit să primească finanțare, dar probabil lipsa resurselor de la nivelul guvernului a făcut posibil ca doar un bloc să primească această finanțare și bineînțeles mai avem și două blocuri de locuințe ANL. Documentația este depusă și în funcție de resursele financiare care vor mai rămâne la nivelul Agenției Naționale pentru Locuințe, pentru că și ei au mai multe șantiere începute și această ordonanță 114 le va genera și lor costuri suplimentare, vom încerca și demararea lucrărilor pentru celelalte două. De asemenea, am observat că odată cu încălzirea vremii sau anumite persoane care nu prea au simț civic și au reluat obiceiurile din trecut, în sensul în care consumă semințe și băuturi alcoolice în parcuri și în zonele publice de pe raza municipiului Roman. De asemenea, sunt persoane care își plimbă câinii în zonele publice și nu au pungi pentru colectarea deșeurilor și a excrementelor rezultate în urma plimbării acestor animale de companie. Am dispus poliției locale ca începând de astăzi să monitorizăm toate aceste zone, iar sancțiunea va fi direct amendă. Practic nu vom mai avea acea perioadă de acomodare a acestor persoane. Consider eu că deja de mai bine de 4-5 ani se efectuează astfel de măsuri de prevenire. Până acum, mare parte din avertisment, din procesele verbale s-au soldat cu avertismente, însă constatăm că, din păcate, nu putem să educăm pe acești cetățeni decât prin metode coercitive și, începând de astăzi, sancțiunile vor fi pecuniare, în sensul în care se vor amenda toate aceste persoane, fie cele care consumă băuturi alcoolice și consumă semințe pe domeniul public și în locurile de joacă, în parcuri, dar și persoanele care își plimbă animale de companie fără a avea pungi asupra lor pentru colectarea mizeriei rezultate. Amenda va fi modificată prin noul regulament pe care noi l-am pus în dezbatere publică și începând cu luna la ședința ordinară din luna martie îl vom aproba, în sensul în care am majorat mai multe amenzi și am introdus câteva amenzi noi. Nu am în momentul de față această informație, însă dacă doriți ne putem informa și vă putem comunica ulterior. De asemenea, o altă măsură pe care am luat-o astăzi în cadrul ședinței cu directorii din primărie a fost împărțirea orașului în mai multe zone și fiecare dintre directorii din primărie să aibă o anumită zonă de monitorizare în ceea ce privește curățenia, salubritatea stradală, astfel încât în cel mai scurt timp posibil să ieșim din această perioadă de iarnă și primăvara să ne găsească cu un oraș cât mai curat. De asemenea, vom intensifica și controlele în ceea ce îi privește pe cei care aruncă deșeurile în zonele neamenajate. Aici știți foarte bine, sancțiunile le-am crescut foarte mult, la nivelul de 5.000 de lei pentru persoane fizice și 10.000 de lei pentru persoanele juridice, tocmai pentru a descuraja depozitarea acestor deșeuri. În ceea ce privește activitatea de la Clubul Sportiv Municipal, în această perioadă igienizăm zona de picnic și facem toate retușurile necesare ale acestei zone, astfel încât în jurul datei de 15 aprilie să putem demara
și să putem inaugura noul sezon de picnic din cadrul Complexului de Sportivi de Agrement Moldova. De asemenea, așa cum am precizat și la începutul conferinței, lipsa unui buget aprobat până la această dată ne împiedică să facem achiziția acelui sistem de boxe unitar la nivelul picnicului. Am obținut oferta fermă pentru realizarea acestei investiții, însă putem realiza această investiție numai după aprobarea bugetului local și a listei de investiții, astfel încât să eliminăm și disconfortul de la foișoare și ambientul muzical să fie stabilit într-un cadru comun și la un nivel de intensitate unanim acceptat de toți cei care doresc să se folosească de aceste foișoare. Așa cum bine știți, mâine avem și ședință de Consiliu Local. Pe ordinea de zi ați văzut și proiectul prin care vom crea o echipă mobilă pentru intervenție de urgență în caz de violență domestică, echipă din care vor face parte 7 membri ai Direcției de Asistență Socială și unul din partea Poliției Locale. Într-o primă etapă, obligația noastră este aceea de a crea această echipă și ulterior vom, prin intermediul Direcției de Asistență Socială, vom elabora și procedura de lucru a echipei de intervenție de urgență în cazuri de violență domestică. Deci, iată, din păcate, prin legislația actuală, din ce în ce mai multe atribuții sunt date în sarcina autorităților publice locale, însă din păcate și sursele de finanțare nu sunt pe măsura acestor atribuții, ba mai mult nu face altceva decât să ne îngreuneze și mai mult activitatea și să ne împovăreze și organigrama, însă noi vom încerca ca la nivelul primăriei municipiului Roman, în ciuda tuturor acestor noi atribuții care ni se dau, să încercăm să acoperim cu personalul existent și aceste noi sarcini. Și de asemenea ați mai observat pe ordinea de zi și un proiect care privește modificarea orarului de la parcările cu plată, parcările publice cu plată de pe raza municipiului Roman. Noi am propus un orar unitar, 8-18 zilnic de luni până vineri și 8-14 sâmbăta, iar duminica doar în zona piețelor 8-14, astfel încât, la fel ca în toate orașele din România, dar și din străinătate, să existe un program predefinit. Și de asemenea, acest lucru a fost generat și de costurile pe care le avem pentru resoftarea permanentă, pentru schimbarea programului a aparatelor și automatelor de plată, sume care se ridică la câteva mii de euro de fiecare dată când este necesară o astfel de resoftare care trebuie făcută printr-o companie din Franța, fiind compania care a și produs aceste automate de parcare. Așa cum am anunțat și public încă de săptămâna trecută, începând cu data de 4 martie, toate parcările publice cu plată din municipiul Roman, mă refer la parcările marcate cu albastru, vor putea fi achitate și prin intermediul platformei și aplicației T-Park și prin SMS, astfel încât cetățenii au posibilitatea pentru a nu se mai deplasa până la automat și să facă această plată prin SMS, o metodă mult mai comodă pentru fiecare dintre cei care doresc să utilizeze aceste parcări. Cei care locuiesc în zonele acestor parcări au posibilitatea să vină la biroul 64 din primărie, de la etajul 2, pentru achiziționarea acelor abonamente de riveran, astfel încât în zona de domiciliu să poată parca fără nicio problemă. Considerăm că odată cu introducerea
în sistemul de plată a acestor parcări, toate aceste zone vor fi mai libere, vom găsi mai ușor locuri de parcare în aceste zone, având în spate și experiența de pe Bulevardul Roman Mușat, acolo unde observați că în momentul de față putem găsi mult mai lejer un loc de parcare. Cam acestea au fost informațiile pe care am dorit să vi le aduc la cunoștință, alături de o ultimă informație pe care o lansez și o invitație pe care o lansez producătorilor din Roman și din zona Romanului. Tot Clubul Sportiv Municipal va organiza și târgul de Paște și noi invităm producătorii din zona Romanului și din Roman ca undeva până în data de 15 martie să contacteze reprezentanții clubului sportiv pentru a achiziționa căsuțe la târgul de pe esplanada de la statuie din piața Roman Vodă, astfel încât și producătorii din Roman și din zona Romanului să poată fi reprezentativi la acest târg de Paște. În rest, mai departe, vă stau la dispoziție pentru întrebări. Două întrebări. Prima legată de buget. Spuneați că se va da bugetul pe județ, după care se va face împărțirea de fiecare oată în parte. Această împărțire se va face după niște criterii sau va sta la fixul celui care decide la județ cine, cum, unde ia bani? În mod normal ar trebui să se facă după o formulă clară, o formulă care trebuie stabilită de către direcțiile generale ale finanțelor publice. Repet, în momentul de față, neavând un buget, ne este și foarte greu de știut criteriile pe baza cărora se vor împărți aceste sume. Deci există riscul să primiți mai puțin bani decât veți avea nevoie, spre exemplu, pentru partea de investiții și funcționare? Da. Ca principiu, la nivel teoretic, vă pot spune că poate exista acest risc, da. Eu sper că acest lucru să nu se întâmple. Sper ca principiul de care să se țină cont, pe lângă principiul clar al contributivității, cred eu că acesta trebuie să primeze, pentru că o comunitate cu cât produce mai mult, e clar că trebuie să și primească mai mult, dar în același timp e clar că trebuie să existe și un principiu al solidarității și trebuie sprijinite și acele comunități care au mai resurse mai mici, dar nu în dauna totuși a municipiilor, care până la urmă au rolul cel mai mare pentru mai multe primării, dacă vreți să luăm sistemul de învățământ, acolo unde toate cheltuielile sunt asigurate doar de Primăria Municipiului Roman, dar știm foarte bine că au acces și copiii din comunele limitrofe. Să nu uităm și de Spitalul Municipal de Urgență Roman, care nu deservește numai locuitorii din această zonă de est a județului Neamț, ci deservește și locuitorii ai comunelor, ai județelor Iași, Bacău și Vaslui. Practic, un municipiu e clar că are mult mai multe atribuții, inclusiv pe linie de evidența populației, dacă vreți, și e clar că municipiile trebuie să primească mai mult. De par, cei care fac resortare pentru ca să poată plăti rămășcănii prin SMS. Numai o corectură vreau să fac. Aplicația nu are nicio legătură cu automatele care trebuie resoftate. Automatele, acestea generează costuri suplimentare și resoftarea lor. Deci nu vorbim de aplicația T-Park și furnizorul serviciului de plată a parcării prin SMS. Eu despre T-Park vreau să vorbesc. Ok, nu, am vrut să fac această clarificare vis-a-vis de automate. Pentru că în Piatra Neamț, spre exemplu, se folosește aceeași aplicație și am încercat de 3 ori să plătesc parcarea prin SMS, fiindcă nu aveam cash suficient pentru plătirea. Și am încercat fără aplicație, n-a funcționat, m-am descărcat aplicația, am încercat și n-a funcționat de 3 ori. Și de asta voiam să vă întreb, cam în cazul în care se întâmplă erori, care este termenul de intervenție pentru ca softul să fie din nou funcțional?
Da, e clar că există, nu am în momentul de față informația, încă, însă știu că în termen de 24 de ore lucrătoare trebuie să remedieze aceste probleme. Nu știu de aceste probleme la Piatra Neamț, trebuie să recunosc, însă vreau să vă spun că această aplicație funcționează în peste 40 de localități din țară. Eu am folosit-o atât în localități din vestul țării, dar și în zonele noastre și nu am avut niciodată erori. De asta e prima dată când aud de o eroare, dar e clar că se pot întâmpla și acest lucru... Știți care mai e avantajul? Eu am mai observat și la Bacău, chiar ieri venind de la București, am observat că ei au eliminat cu totul automatele de plată. Eu nu am vrut să fac acest lucru. Mai mult, automatele noastre de la Roman sunt destul de moderne în sensul în care noi putem achita inclusiv cu bancnote, ceea ce în alte localități nu se întâmplă și de aceea doresc să păstrez și acest sistem. Noi chiar am și relocat câteva din aceste aparate în zonele noi pe care le-am constituit, tocmai din dorința de a oferi romașcanilor și alternativă de plată prin aceste automate. Vă mulțumesc și eu. Care este deficitul de locuri de parcare în raport cu evidența pe care o aveți referitor la numărul de mașini? La ce parcări vă referiți? La cele publice de cu plată? Sau... E clar că în momentul de față cred că avem undeva în jur de între 15 și 18 mii de autovehicule înregistrate la nivelul primăriei municipiului Roman. Locuri de parcare de reședință undeva în jur de 4.000 amenajate, urmează să mai amenajăm încă 1.000, iar din celelalte publice cred că avem undeva în jur de 800-1.000. E evident că există un astfel de deficit, dar acest lucru e general valabil. Un invitat de-al meu spunea într-o emisiune că el trebuie să plătească zilnic 3 locuri de parcare. Se duce la tribunal, plătește o parcare, se duce la birou. Invitatul dumneavoastră nu a citit probabil regulamentul de parcări și probabil nici dumneavoastră nu l-ați informat, deși ar fi trebuit să aveți această informație, pentru că am făcut-o public de mai multe ori, inclusiv la conferințele de presă. Am spus că se poate achiziționa un abonament de 40 de lei, cu care dumnealui își permite să meargă în orice parcare publică de pe raza municipiului Roman. Deci nu plătește 3. Nu, păi tocmai... Ce se întâmplă dacă găsește parcarea ocupată? Care parcare ocupată? Parcarea, să zicem, de reședință. Nu, stați, amestecați lucrurile. Deci, avem regimul parcărilor de reședință, unde în urma unor licitații fiecare are locul lui adjudecat. În situația în care acea persoană își găsește locul ocupat, sună la poliția locală, un echipaj vine la fața locului și îl va amenda pe cel care a blocat acel loc de parcare. Dacă ne referim la celelalte parcări, principiul este că nu mai există locul predestinat, ci poți parca, având abonament de reședință, poți parca oriunde în zona domiciliului. Avem stabilite și zonele clare, astfel încât să nu fie probleme. Costurile unui parcomat de tipul celui de la judecătorie se duce undeva la 35.000 de euro? Nu, sub nicio formă nu ajunge. Tot sistemul, nu parcomatul. Dacă ne referim la barieră, automatul de parcare, dar nu cred că ajunge la nivelul ăla, e un nivel mai redus. Cert e că din calculele pe care le-am făcut, aceste sisteme se amortizează undeva în 2-3 ani. Care este taxa pe care Romanul a plătit la Asociația Moldova Se Dezvoltă în raport cu aceea plătită la Asociația Municipiului Roman? Nu e o taxă, e pur și simplu o contribuție stabilită de 1 leu pe locuitor. Este identică și la fel ca la Asociația Municipiilor din România. Deci nu este mai mare, este identică și la fel. Care sunt costurile de față în Franța și de ce ați găsit oportună participarea la acest... Noi avem o invitație prin intermediul Asociației Municipiilor din România la acest eveniment, ocazie cu care se vor
efectua și niște proceduri diplomatice la care Primăria Municipiului Roman a fost selectată să fie parte. Și atunci de aici decizia noastră de a participa la acest eveniment și în același timp mi-am dorit să fie alături de mine și reprezentanții ai Consiliului Local pentru a fi parte la acest eveniment deosebit. Ținând cont de costurile salariale cu care spuneați că vă confruntați în această perioadă în care a fost obligat să dați și voucherele de vacanță și majorările salariale și asta, veți proceda la blocarea posturilor eliberate între timp, ținând cont de faptul că vă este greu cu salariile? Deci eu vreau să fac câteva precizări. Deci vreau să vă fac câteva precizări. Voucherele de vacanță și indemnizația de hrană sunt prevederi legislative cu caracter imperativ pentru primării. Majorări salariale nu am avut la nivelul Primăriei Municipiului Roman în acest an, în afară de cele dictate de lege pe parcursul anului 2017. Deci, practic, noi nu am mai majorat absolut niciun salar, pentru ca lucrurile să fie clare, și angajările care s-au făcut au fost făcute strict în zonele în care a fost absolut necesar, iar acolo unde nu a fost cazul, nici nu am mai adus persoane din afară. Am recrutat persoane din interior. Explicați-mi un pic cum e procedura aceea care ați de respingerea întâmplării făcută de doamna. Din punct de vedere al legalității, nu există absolut niciun motiv pentru acea sesizare. Vom vedea mai departe, instanța va decide dacă consideră altceva. E va anunța doamna Ilie că va acționa în instanță? Nu, da. E un drept al dumneei. Mulțumesc. O informație suplimentară, spuneați de echipa de intervenție mobilă. Într-un caz de violență domestică, ce face? Deci alături de reprezentantul poliției locale merge la fața locului, încearcă să izoleze victima de agresor și pe mai departe v-am spus, un regulament oricum va fi supus într-o aprobare a hotărârii de Consiliul Local după crearea acestei echipe de intervenție. Dar e clar că se urmărește protejarea victimei în situația de față și pe toate căile încercăm izolarea victimei agresiunii. De asemenea, și din partea Poliției Naționale vor fi există o legislație și pe această linie și poate merge inclusiv până la reținerea agresorului. Dar cum se va proceda, ca să o completez pe colegul? Pentru că există la noi în țară ce obțin legislația privind proprietatea privată, e foarte dură. Nici Poliția Națională în condițiile în care victima agresiunii îți deschide locuința, e clar că și dacă poți interveni. Aici și polițiști din cadrul Poliției Naționale că au probleme la intra în locuințele în care se întâmplă violența domestică, pentru că de obicei lucrul ăsta se întâmplă în casă, nu pe stradă. Da. Și atunci va fi destul de greu. Și cum veți izola agresorul de victimă? Pentru victime veți face un adăpost special? Vom încerca și din acest punct de vedere, sau dacă nu, chiar să-l folosim pe cel existent. De care e cel existent? De la Casa Speranței. O mică întrebare. Cum a mai rămas cu acel angajat din primărie cu modernizările? N-a rămas în niciun fel, din punctul meu de vedere, mai mult un subiect de can-can. E evident că în momentul de față trebuie să lăsăm și organele de cercetare penală să-și facă datoria și în funcție și de rezultatele acestei cercetări penale vom lua și noi măsurile care se impun. Legat de povestea asta, primăria a investit și încă investește bani în sisteme IT, în soluții IT, 60.000 pentru de lei pentru City Care și, în fine, e PSA toată povestea. Există posibilitatea să blocați la nivelul instituției accesul către anumite site-uri? Deja am realizat acest lucru.
mă gândesc că omul respectiv... Deja l-am făcut. Da. Deci în urma acestei, am luat această decizie. Da. Da, deci noi practic lucrăm în această perioadă și la acel portal al Primăriei Municipiului Roman, prin care punem bazele proiectului cu finanțare europeană câștigat și parte din acest proiect e clar și protejarea sistemului informatic al primăriei și blocarea la anumite site-uri. Deci acest lucru deja se poate. Am desemnat o anchetă internă, însă va trebui să luăm o decizie după ce organele de cercetare penală își vor finaliza ancheta, pentru că, din punctul meu de vedere, e prioritar ca prima dată să se finalizeze această anchetă a organelor de cercetare penală și ulterior să... Eu nu știu ce... Eu nu sunt nici organ de cercetare penală, nici dumneavoastră nu sunteți, nu ați purtat discuții cu el să vedeți dacă a recunoscut sau nu. Aceste lucruri trebuie să le vedem și vor rezulta în urma cercetării penale și ulterior vom lua deciziile în consecință. În cel mai bun caz, dacă ar fi să faceți o periodicitate a etapelor care trebuie întreprinse cu bugetul, cam când am putea, să zicem, săptămâna viitoare îl promulgă? Cât durează până ajunge la dumneavoastră să intrați operațional în... 40-50 de zile este termenul în care UAT-urile pot să adopte bugetul prin hotărâri de consiliu. Asta în cazul în care s-ar întâmpla săptămâna viitoare? Păi, nu, oricând se promulgă bugetul, termenul legal este de 45 de zile de la data publicării în monitor oficial. Deci e posibil să fie și... E posibil și după Paște. Da. Mai, aprilie, mai... Și în situația asta, zilele orașului nu sunt în pericol de a se bloca? Nu, pentru că sunt cheltuieli care se pot realiza din cota de 1 pe 12. Problemele cele mai mari sunt la investiții, nu la cheltuielile curente. Și tot ce înseamnă investiții? Tot ce înseamnă investiții este blocat. Am înțeles. Și în legătură cu refacerea străzilor acolo unde mai trebuie acționat de urgență în etapa următoare? Păi acela este un contract multianual și nu va fi afectat de această aprobare a bugetului, decât în limita în care depășim, să spunem, ca și costuri, cota de 1 pe 12. Da, constructorul poate să spună, dar nu plătiți, nu... Păi, acolo deja constructorul v-am spus că va începe de săptămâna viitoare ridicarea la cotă a străzilor pe care s-a turnat covor asfaltic anul trecut și în măsura în care timpul va permite și vor porni stațiile de asfalt, vom vedea în ce măsură, cel puțin în zonele urgente, vom putea să intervenim. Aici avem restanțe de anul trecut, strada Cea Roseti și strada Calistrat Hogaș și, bineînțeles, identificăm și alte străzi pe care putem să intervenim. În ceea ce privește reparațiile cu echipele primăriei, de asemenea, din momentul în care vom finaliza procedura de achiziție de mixtură asfaltică, vom putea să demarăm lucrările de reparații cu condiția ca stațiile de asfalt să aibă temperatura potrivită pentru furnizarea de asfalt. Anunțau ceva pe la piatra, pe la giro, va fi pornită stația. Da, dar știi, sunt din acestea cu caracter provizoriu, nu sunt practic în serie, să zicem, nu au intrat încă în producție. Cele mai mari probleme în momentul de față le avem pe strada Mihai Viteazu, celelalte zone, să spunem, le ținem sub control cu RRD. Strada Mihai Viteazu va intra oricum într-o reparație, noi ne vom asuma partea de realizarea sistemului de preluare a apelor pluviale. Știți foarte bine că în segmentul cuprins între strada Ștefan cel Mare și strada Chimiei nu există rețea de canalizare și implicit de preluare a apelor pluviale și tocmai de aceea, exact pe acel segment, sunt problemele cele mai mari. Odată cu adoptarea bugetului putem să scoatem la licitație publică sistemul de preluare a apelor pluviale, după care Consiliul Județean va reabilita în totalitate strada fiind în proprietatea și în administrarea Consiliului Județean.
Am văzut că demersurile mele s-au dat la de că spitalul și-a prevăzut un organigramă din nou un post de purtător de cuvânt cu o gamă mai largă de specializare. Da, am vrut să, să ne asumăm până la urmă acea relație deschisă între Spitalul Municipal de Urgență și dumneavoastră mass media și implicit cetățenii. De aceea s-a propus o gamă mai largă, cât mai largă, astfel încât persoane interesate să se poată prezenta. Vom vedea și în perioada următoare, practic, e decizia lor când vor scoate la concurs acel post. Eu îmi doresc cât mai repede, astfel încât relațiile să fie cât mai normale, așa cum sunt convins că aveți și cu Primăria Municipiului Roman. Bine că nu e cu limită de vârstă, pot veni și pensionar de 80 de ani. Bineînțeles, nu e o problemă. Mulțumesc. Ați primit solicitări cumva de la bucătărie pentru proteste ale... Nu au fost. Care sunt regulile care trebuie? De exemplu, ei, dacă ies... Atâta timp cât nu afectează domeniul public, primăria nu are absolut nicio implicație. Așa cum s-a întâmplat ieri cu USR? Nu am văzut ce a făcut el. Au făcut un fel de demonstrație în fața sediului lor, a venit în 2 minute poliția și a oprit. Nu știu despre ce e vorba. La Roman? Da, la Roman am văzut ieri întâmplători. Da, nu știu. Depinde unde. Dacă în fața sediului, dacă ești pe trotuar, e... Domeniul public. Dacă ești la tine în casă pe scări, faci ce vrei. Erau pe stradă, nu? A, e domeniul public, da. A trebuit să consumați toate rezervele de clorură? De... Nu. Pentru că avem rezerve și de clorură. Păi nu, dumneavoastră... Am mai avut astfel de discuții. Noi, în momentul în care am acționat cu sare, nu am acționat clorură, am acționat în, după amiaza zilei de vineri, când deja străzile începuseră să înghețe după acea nisoare și mai erau anunțate precipitații sub formă de nisoare. În unele zone... În unele orașe a venit nisoare, la noi nu a mai venit și nu le-a mai spălat. Însă se anunță în continuare nisoare, astfel încât străzile vor fi curățate. Știți cum? Aici întotdeauna, dacă nu dădeam cu sare, era patinoar în oraș și nu ne-am făcut treaba. Dacă am dat cu sare și n-am mai nins, asta e. Dar oricum să știți că în momentul în care am luat decizia să dăm cu sare, deja se prezenta o anumită doză de pericol pe străzile din Roman. Și de aceea am luat această decizie. Vă mulțumesc, o zi bună!